Mama, de ce stai pe întuneric? Ce zi? Nu aprinde. Stai locului și nu aprinde. Chiar nu vrei să mă mai vezi? Bine? Am să plec și n-am să mai vin niciodată. Am spus nu aprinde. Mama, dar chiar nu ți-e frică să stai singură pe întuneric? Nu sunt singură. Acum nu mai sunt singură. Lasă, mama, cu aprind eu. Tu erai. De ce au știut? M-au trimis aici că au știut. De unde vii? De unde vii? De dincolo, da? Cât sunteți? Sunteți trei? Sunteți trei? V-au parașutat pe toți în zonă? Și tu, mamă, știai de venirea lui, da? Pe mama să o lași în pace. N-avea de unde să știe. Dar că și-a vândut sufletul dușmanilor, știai? Să nu vorbești așa de fratele tău. Dacă eram dușman, crezi că aș mai fi venit? Acum știi ce te așteaptă? Da, Spune, știi? în cel mai bun caz închis pe viață. Fără să știu de ce. Ca atâția alții. De ce ai venit? De ce ai mai venit dacă ți-ai vândut țara? Mi-am vândut țara, da? Asta e convingerea ta, Mihai. Din păcate, convingerile noastre le-au făcut alții. Asta am venit să spun. Mihai, tu ești fratele meu. Și eu? Nu! Tu ești dușmanul meu. Mihai, Ești omul din cauza căruia sunt suspectate. Mai bine mâna pe acolo pe unde ai fost. și atunci ce mai aștepți? De ce nu te duci să mă predai? Asta ar trebui să fac. În numele poporului meu, asta ar trebui să fac. Știi câte ticăloșii s-au făcut în numele poporului? Nu știi. Nu știi nimic. Ba știu. Fiindcă ești orb, Mihai. Mai bine nu veneai niciodată. Ce să fac eu, mă, copii, mă, să mă bucur de voi? Ce știți voi? Ce știți voi? Mă, câte am plâns, Jirule. Ți-am făcut și stâmp de mormânt. Și mormânt nu era nimeni. Și câte am mai visat și pe tine și pe ăsta micu. Și cât m-am închinat lui Dumnezeu. Și el mă privește, tăcea.
aduceți haina cea nouă, să-l îmbrăcăm, că acest fiu al meu era mort și-a înviat. Pierdut era și s-a aflat. Nu-i așa, mama? Mama? Ce să fac, Avrame? Să avem bucurie de la copiii ăștia noștri. Aici locotenent! Aici locotenent! Aici locotenent! Ieșiți până afară! Vi s-a comunicat de la centru, șeful dumneavoastră o să vină mâine. Dar nu s-auzea bine pe fir, nu știm când. Bine, pleacă! Deci maiorul știa. M-a trimis aici că știa. Șirule, mamă, și unde este duci? Cine o să vadă de tine? Unde te duci? Dacă mă găsesc aici, te arestează și pe tine. Nu pleci nicăieri. Trebuie să plătești pentru trădarea ta. Nu pleci până